Salutare, fraților, și bine v-am regăsit la un episod pe acest canal. Eu sunt ZTVS pe canalul meu ZT YouTube. Fraților, astăzi vreau să vă arăt cum să face simplu și rapid un permis de pescuit 2022 online pentru Dunăre sau Marea Neagră. Dunăre cu brațele sare necontractat. Vă descărcați Opera. L-am descărcat. Uitați-l aici, îl vedeți. Opera. Mie nu-mi place să stau la discuții și intru direct în clip. Dar înainte de toate, nu uitați să dați și voi un like, să vă abonați cu clopoțel și să dați un share să vadă și prietenii voștri care nu știu. Intrăm, odată ce am intrat pe site-ul Opera, pardon, intrăm frumos pe site-ul lor, ANPA. Așa scrieți, pur și simplu ANPA. Dăm pe primul link din descriere, de aici, de la căutării Google. Și vă dă această bară de căutare al site-ului acesta, ANPA. Noi trebuie să dăm pe solicitare permis pescuit recreativ. Apăsăm pe el. Și acum ne-a băgat în această filă, să pot spune așa. Și de aici începe prelucrarea permisului dumneavoastră. Dăm următorul, dăm județul, bag unul random, Bacău, CNP. Uite, îl bag pe ăsta care am vrut să filmez în coadă, dar nu mi-a mers OBS-ul. Bag tot Bacău. Aici băgați județul, CNP-ul dumneavoastră. Eu am băgat unul random că, da seama, nu bag CNP-ul meu. Încă o dată, ce e aici? Stai să văd. Adresa de domiciliu, Bacău. Numele, bag un nume random, Ghiță Ion. Mai veni mie în minte numele ăsta. După, alege tipul permisului pentru mine, pentru Ghiță Ion, dar nu mă cheamă așa, am pus totul random. Aici trebuie să aveți mare grijă ce alegeți. Ori dați pe Dunăre și brațele sare necontractate, ori Marea Neagră. Aveți grijă. Eu o să aleg Dunărea, o să-mi fac și unul după. Clip. Aici e codul penal și toate chestiile și sunt de acord că Agenția Națională să procedeze datele mele personale, următorul. Și acum, dacă eu apăs următorul, îmi printează automat permisul de pescuit. Da, fraților, cam atât a fost cu clipul, scurt și la obiect. Și ce să vă zic, dați un like și un subscribe dacă vă place și ne vedem cu următorul clip. Vă iubesc, pa!